Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Am făcut tutoriale în legătură cu tratamentele la piersic, la cais, la prun, cu cele 6 tratamente înainte de floare, după floare și așa mai departe, adică cele 6 tratamente grupate. Prefer acum, ca să nu aștept întrebările dumneavoastră cu referire la moment, că nu toată lumea a văzut toate tutorialele mele, să stea numai pe ele. Dar prefer să fac unul de moment, cu momentul optim la ce specie să fac tratament, de care exact momentul, fenofaza în care se face tratamentul, care e soluția, care e dozajul, ca să meargă treaba bine. Și iată, acum suntem în momentul, în fenofaza în care, la piersic, apare butonul roz și apar urechiușa de șoarece, adică frunzulițele apar la dimensiunea urechiușei de șoarece. Ăsta e termenul. Adică are undeva la 1 centimetru și ceva. Ăsta este momentul optim. Și eu acum am prins acest moment, mâine fac tratamentul, am lăsat treaba la o parte ca să fac acest tutorial, ca să nu mai aștept întrebările dumneavoastră cu ce dăm și o să răspund sau nu am timp să răspund. Deci ăsta este momentul optim. Hai să vedem cum arată, după care o să vă spun eu cu ce tratăm, care e doza și cum se face tratamentul. Avem așa aici, vedeți? Mugurii floriferi, deja o culoare oarecum, da, rozalie. Încă nu s-au deschis complet ca și buton, dar este un moment bun. Avem urechiușe de șoarece, vedeți aici? Acum este momentul când tafrina, bășicarea, se instalează și atacă frunzele. Se instalează și după aceea este foarte, foarte greu de combătut. Ăsta este momentul, de asta am vrut să fac acest tutorial. Ia uitați și aici, da? Și aici se vede clar frunzulița mică, vârful de frunzuliță, avem butonul aici, avem mungurile florifer, așa până sus. Acum se văd ramurile foarte clar, dar aș zice că nu e momentul. Dar uitați cum arată frunzulița aici. Vedeți cum arată frunzulița? Deci ăsta este momentul în care noi trebuie să facem un tratament. Azi, mâine, nu are importanță, noi chiar într-o jumătate de oră ne apucăm să facem tratamentul. Acum, dacă am văzut fenofaza, vă spun încă o dată, putem face tratamentul și la cais, pentru că este cam acolo, putem face tratamentul și la prun, dacă este tot în faza asta, putem face tratamentul la mai multe specii, chiar și la păr, chiar și la măr. Ce produs folosim? Nu mai folosim, de exemplu, insecticid. Acum că am folosit destul insecticid la tratamentele din perioada de repaus vegetativ, adică la cuprice, la ulei și așa mai departe. Fiecare am văzut din întrebările dumneavoastră, din ce v-am mai spus și eu acolo, că ați folosit destul de insecticide până în perioada asta. Acum, la buton, folosim o singură substanță. Se numește score. Score are rolul de a distruge ciupercile, atât cele de făinare, cât și de bășicare, cât și de monilioză și mai multe componente. Deci este un tratament special pentru pom făcut și doza lui este de 0,02%. Deci 0,02%, nu 0,2%, nu 200 de grame la 100 de litri de apă, 20 de mililitri la 100 de litri de apă. Deci, la 100 de litri de apă folosim 20 de mililitri. Dacă avem o seringă de 20 de mililitri, atât punem. Facem mai puțină substanță, soluție. Punem doar 2 mililitri la 10 litri de apă. Dacă avem o pompă care e mai mare de 10 litri, e de 15 litri, da? Folosim 3 mililitri. Deci tragem cu siringa 3 mililitri, îi dăm drumul la substanță în apă, balbotăm bine, adăugăm diferența de apă în pompă, balbotăm bine să omogenizăm soluția, după care facem tratamentul. Avem grijă, nu mărim doza. Există această tentație de a mări doza să facem o treabă și mai bună. Nu facem treabă și mai bună. Leacul nu-i cu sacul. Facem tratamentul așa cum se prescrie pe produs, 2 ml. Orice depășire de doză produce 1 gram de fitotoxicitate la pom, la floare, la frunză. Nu ne dăm seama. De acolo se petrece chestia asta. Dacă dublăm doza, se dublează și gradul de fitotoxicitate la organele pomului respectiv. Deci respectăm doza asta așa cum am spus eu. Bun. Tratamentul trebuie să se facă în așa fel încât să ajungă pe toate organele, adică și pe muguri, și pe frunzulițe, și pe
ramură pe toată suprafața ramurii, pentru că sunt convins că tafrina a mai rămas. Chiar dacă am făcut tratamentele pe bază de cupru, le-am distrus, am dezinfectat pomul, ciuperca tot a rămas prezentă pe organele pomului, mai ales la muguri, acolo la baza mugurilor, acolo la soldișore, acolo, ea acolo se instalează. Și atunci noi nu o să o distrugem complet, această ciupercă, niciodată. Dar făcând tratamentele, măcar așa cum am zis eu, când am prescris eu acolo, cu siguranță o ținem în șah, în așa fel încât pomul să ducă și el cât de cât bine, să nu fie stresat, să ieșim la capăt să avem și fructe. Sper că anul ăsta să avem fructe, pare așa un an mai bun, pare că s-a întârziat un pic cu înfloritul, cel puțin la mine aici, nu știu la dumneavoastră cum este, și dacă tot natura ne lasă, haideți să facem și tratamentele corespunzătoare, să contribuim și noi cu ce putem, ca să ajungem la liman, să avem și noi fructe, să supraviețuim. Următorul tratament pe care vă voi prezenta eu este la ieșire din floare. Voi face alt tutorial în care voi prezenta acolo exact fenofaza, pentru că și acolo este anumit punct al fenofazei, nu se face oricând. La ieșire din floare nu înseamnă că după floare la o săptămână sau în timpul înfloritului. Vă voi face eu acolo un tutorial exact în fenofaza care este și cu ce substanțe folosim, care este doza, în așa fel încât să facem o treabă bună. Și acum și la ieșirea din floare. Sper să mă încadrez și cu următorul film, cu ieșirea din floare, că acolo e foarte, foarte important. La ieșirea din floare, atunci avem câteva tratamente, dacă le facem pe acele tratamente, inclusiv ăsta care l-am recomandat eu acum, avem 6 mari ca să avem fructe frumoase, să ne bucurăm de ele. Ăsta a fost tutorialul, dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. La revedere și succes pe toată linia!